Nu-mi pasă de gura lumii, ura e doar opusul pasiunii. Nu să cad în capcana presiunii. Vocea mea o am și e vocea rațiunii. Am gândurile în serie, idei în paralel. Încă sunt de cartier, chiar dacă am plecat din el. Ca la 20, fără frică, fără bani. Dependenți de viață, poți să ne spui narcomani. Rap-ul e pe mine, îl por lejer ca pielea. Și dacă te uiți în ochii mei, poți să înveți durerea. Prostia te orbește, nu poți să o trec cu vederea. Libertatea e tot ce am și asta mi-este averea. Așa că spune-mi tu despre ce vorbim. Cât mai alergăm, cât ne mai grăbim. Din toate câte avem, câte folosim. Hai să căutăm răspunsul până îl găsim. Fiindcă nu mai avem timp acum de prostii. Nu mai avem timp de false modestii. Trebuie să schimbăm vechile dinastii. Vreau să trăiesc liber ca să am ce povesti. Sunt individual, spiritual, ca la manual. Și parcă deodată totul pare mult mai clar. Nu aș vrea să par decât tot ceea ce sunt. Care putere, care sistem eu am având. Și râd și plâng și cânt și strâng din dinți. Fiindcă aici te reprezintă doar pe cine reprezinți. Vreau minimum de bun simț, n-aș mai vrea să te minți. Oare cât ai face pentru 30 de arginți? Mi se spune Grasul X, strada este tot ce reprezint. Nu o să tac, nu mă dezmint. Fac ceea ce simt și o să o fac până la sfârșit.